Florin. Asta, domnule. Mulțumesc. Haideți să spun. Cum a dormit? După blocuri. Curăț-o bine, mă, să nu se zgârie. Așa, așa. Nu, am fost ieri la spălătorie. Am fost ieri la spălătorie, am spălat-o pe exterior, dar am zis că pe interior nu mai mă obosesc. Îi pun pe alții. Bă, unde stați voi dacă vreți să faceți curat? Pe mine nu mă deranjează. Deci... că te filmează. Nu, și acum ce? Și exact. Că vreau să merg. Pentru batoane, nu? Am luat. Am dat pentru batoane, Dar pentru ce să pentru știu? benzină. Ah. Îți dau la albă. Stai, mă, că nici n-am consumat benzină și tu îmi dai bani. Așa ai zis. Dacă ne tamponăm aici la ieșire. Păi am încredere în șofatul tău. Ai tu încredere și n-am eu. Și bate soarele ăsta. La barieră să faceți. Da, da, da. Suntem la Kaufland Alba Iulia. Pe unde-s? Sau nu a răspuns? Salut! Da, suntem în față la Kaufland. Mergeți că eu plec ultimul. Sunteți gata? Da! Fetelor, ne-ați păcălit. Iar am ajuns în urma voastră. Ce repede merg fetele. S-am zis că și pe acolo mergi. Dădeau cu sete, ciocan, nimica. L-a prins în menghină cumva? Am văzut. În Cannondale. Să-mi bag și păr să vreau Ăsta la magazin, la sustă. Ah, l-am văzut pe YouTube. asta din fructe. Na, da, cu ciocanul, pot! Da, se ducea în jos și revenea. Florine, să filmez totuși. Nu că am făcut poză. El filmează! Ce tare! Nu. Cu aceea când l-a prins în menghina, atunci o țigară, curuit. da. Ce arată, ce zici? Bucată de carbon.
din scârte pute. Scârte pute. De vârte, da. Capătul ăla ce vă tăiază. Ciocanul n-a reușit să o vedea. Ciocanul sărea înapoi. O prins un meci. Mersi. Criminală urcarea asta. Criminală. S-ar putea să fi greșit Ce să găsești? S-ar putea să fi fost acolo în stânga. Dar nu contează că ieșim totuși. Că nu recunosc zona asta. Acolo. Vezi ce înseamnă să n-ai bagaj? Da, ce arde soarele aici. Merge. Pe unde l-ai făcut pe Cristi? Departe? Ca să știu dacă opresc ăsta. A, se urcă pe ea. Ce? Da. Oricum l-am prins. Ține un pic asta, că îmi tremură mâna, să țin cu două. Poți să mănânci dacă vrei. Ce n-ai ăsta astea? Cereale. Muzli, chestii... Interesant. Ăsta are zoom, dar dacă ai dat pe filmare nu mai poți modifica. Hai! Îți place cu bicicleta la munte? Da. Și de ce mergi pe lângă ea? Nu mai pot opri. Ați pățit ceva? Mai e până departe. Bă, nu mai e chiar mult. Știi de ce am venit, băi, Alex? Știi de ce am venit înapoi? Să-mi dai un foc. Opa. Bă, nici eu n-am văzut. Cred că nu e. S-ar putea să fi fost traseul acolo prin stânga. Am văzut, dar era foarte abrupt. Bă, vreun kilometru și ceva am coborât. Ce-am mult? Da. Am oprit de vreo 4 ori. Păi vezi că aia la concurs când te oprești tu, ei nu opresc cronometru. Îl lasă să meargă. Cronometrul merge. Stai că ceva mare sau acum mai mult, știi ce merge. Recuperează 2 ori. Eu numai să nu pot ține de vot. Am luat ultilinerul ăsta, mă. Să văd cum merge. Îl trag în chip. Trebuie să șam cum fac.
Hai, câtă bolovanii pe aici. Hai că nu mai e. Opa! Trebuie să iau un bolovan cu tine? Că nu i-am dat pleznitura de desregimare. Nu știu cum o reglat ăsta vitezometru. Coboram pe aici cam cu 30 la oră și mi-a arătat 12 km pe oră. Nu știu ce dracu, cum o E putut. reglat pentru jos de 27. Nu, e mult mai mare diferența. Ce viteză aveți acum? 3. E clar, e la jumate. De ce ziua cobor cu Poate 12? e prea îndepărtat senzorul de magnet. Și la numai la 2 ture sau Da. ceva s-a întâmplat. A, la bicicletă, da. Credeam că mă întreb dacă eu au avut probleme. Scoate bicheta. Până nu te omor. Punctul de alimentare! S-a gătat apa, bă. N-am avut numai 500 de litri. N-am știut că beți așa multă apă. M-am uitat la ea. Un fin nisip. E bună. Știi ce? I-am mai dat eu drumul din cablu de la schimbător. E prea strâns. Știi? Mai trebuie să-i dai drumul un pic la cablu și de jos. Că i-am dat la maxim drumul. Cât aveți ora tehnologică? Opa, pe tine nu te-am prins. Mai du-te odată. Până jos de după cum. Acum ar trebui să stea perfect pe primul, neprins în cam. Iar un pic după ce l-ai prins o să desrubezi de două ori. De fapt, una, două. Ca să coboare jos, e limitatorul de sus. De sus. Dar cum stai tu acum, Nu, ăsta de jos. e de jos. Dar cum stă bicicleta normal, e de sus. Acum jos trebuie să fie. Oricum și cablul trebuie să fie foarte bine pus. S-a schimbat. Cu cât lucrezi ora tehnologică? Cât e pe oră? Nu știu. Asta ne-a dat atât cât am venit pe acolo. Pe jos. Ați venit sau v-ați dus? Nu, Gabore, confund. Cristi! Trebuia să urcăm aici sus. Acolo Ăștia, pielea mea. Nu s-a mai oprit. ai periclos acum. La 200 de metri mai sus de locul unde ne-am oprit noi. Acolo era. Dar era sarcul ăla de... Mai uitați-vă și voi în spate. mă, Aoleu. din- Ce-a pus? A căzut un urs din copac. Care o craca. Dar nu așa trebuia să desfaci. Da? Îi dăm la deal pe acolo. Acum dă-i, dacă dacă- vrea să ne vândă teren. Mai e de urcat Cred acum? că e dealul ăla spre Nu. depotul. Ăla. Pune jos. Marius, tu te-ai oprit la apă? Nici el nu pot. Dă-i și lui bidonaș. Era și troaca aia pe lângă care ați coborât. Bă, păcat că e timpul ăsta. Că de aici... Eu nici nu mai fac poze la peisaj, că... Da, Gabore, n-avem poze.
Bă, zici că eu am 2 metri în spate de nu fac pe foc. Zici că tu ai scoada la prună. Trebuie să închidem, ha? Da. Trebuie bicicleta că ți-o țin eu. Cred că mai mult pentru animale. Vaci, pui. Aia mai era verde? Avea ca un aracet. Ia uite, frate. Aici era bun un GoPro. Da. Nu, popa sau hardcoreală? Hai că pulge de la. Aici am oprit și data trecută. Uai, aici s-a speriat odată Adi când îmi sărau roțile până la dreapta. Băi, Sorine, ce tare ai venit! Eu nu pot merge repede din cauza ochelarilor, că nu văd bine. Oricum, i-ai dat bine. Eu nu-i dădeam așa cu harta. I-am dat să mă bucur un pic de coborârea asta. Uite, Adi a venit pe soare. Mai știi cum îmi săreau roțile pe aici anul trecut? Doamne, Lucan, că mi-ai murit. Aici am arătat. Și eu la fel am zis. Sunt curios cât e o casă pe aici. Cât costă. Sau dacă sunt de vânzare. Haideți la poze! Sunt multe care au murit și... Bine. Bă, am uitat că mai e unul. Am zis că nu se poate să coboare cineva mai încet decât Marius. Mi-am uitat. Cade sigur. Ai o poză beton, ți-am zis că e apă. Dar dacă făcut o poză...
Dar trebuie să vii mai tare. Mai du-te odată. Că a speriat pololanța, practic. Hai că eu te mai filmez odată dacă vrei. Hai, mai bag. Lasă rucsacul aici! Aici unde suntem? Negrileasa. Vreau să râd de el. Nu, bate. Asta da. Cum dau? Păi nu, că te oprește apa. Te oprește apa, nu. Du-te și cu a mea, bă. Spectaculoasă. Mai cum aș băga? Și eu vreau să spun. Du-te. Bă, nu știu, te oprește. Știi mai Te oprește, e puterea mare. Da. Da, bă, cred că ar trebui să facem asta numai pentru spălat bicicleta, că fii atent cum arată. Da. Am crezut la picioare așa că I can easy one. Bă, și iară e cald, bă. Asta nu te oprești. Opa. Poftim? Da. Depinde pe unde. Antia, au zis numai înainte, să nu ne abatem. Lasă pe tanki. Că ne mergem pe scurtături. Tantia n-are la pier. La pier. Tantia are 4x4 cu fân. Stai să trec eu primul, că sunt cu camera, știi, să nu mai închid. Băi, cred că în dreapta. Prin boschet? Ba nu, înainte. Nu e o cabană aici, aici e cabana, mă. Hai că de aici știu. Pe lângă, în sus, pe lângă ea. Aici am făcut niște poze anul trecut. Era o femeie cu doi bărbați. Păi unul era fiul sau și unul cred că era bărbatul. O stupăneau amândoi la ea. Nu vorbi prostie, asta cum înregistrez. Nu, frate, făcea pushbike, era femeie. Hai, bă, nu mă mai bate să râd. Pe ea? Hai să-mi bag. Mă dau la o parte, că așa ceva nu vezi prea de. Lasă că nu-i plătos aici, că urca până în vârf. Opa. Până aici a fost macaroana. Bă, am ajuns în capul la Corcoduș. Dacă n-aveai rucsac, poate că aveai șansă. Îți dau o jumătate de dovlecel. O jumătate de dovlecel. Că 2,50 lei. Am cumpărat dovlecel din Videle cu 1 leu bucata. Mare! De la fiecare, mă. Păi da, mă, dar E ok așa, nu e în regulă. nu. 1,50 lei.
plasele în jos. Înclină, nu trebuie să lași mâna. Adevărat. Cam așa. Păcate de picare. Știi de ce? Răspunde ce și arăt. Vezi că s-a luminat imaginea? Aici, în stânga, de tot. Dacă ridici sus, întunecă, că irisul se deschide după lumină. Trebuie munții să fie chiar în capăt. Capătul încadrării, știi? Pe vremuri era tot Bine, dacă prinzi un pădure. cap, mai ridici un Erau pic dacă păini. trece un minut în fața camerei. Mai trebuie unul. Cine lipsește? Nu e în față. Sorin erau ultimul. Gabor. Bă, ce, nu știu ce musculiți erau, dar au intrat prin toate urețuțile posibile. Prin toate urechile se intra, nu? Urechi, nas. E rău să ai multe găuri. Așa-i? Creanga lui Papuc. Numai un ai luat. Fii fericit. Da, mi s-au colăcit pe pinioane. Stai că țin. Gata, a scos și Ai scos-o? bucată. Da. Nu, schimba chiar înainte de deal. Nu îți creangă. Era Gău. trăitură. Dacă nu te grăbeai, te prindea și pe tine. Cred că și inima mi se aude cum bate pe aparat. Nu vă opriți? Nu e asta pe aia, E următoarea. Da, da, da. Dar m-am oprit să filmez. dar și cred că și aici. Aici e scena, vezi? Da, aici, da. A, uite, prin crăpătura aia. Asta e pe ăla, Nu, aia e și tot pădure. Am venit să facem salturi pe... Aici se țin un festival. sus pe muntele de la Jina. Da, interesant. Haideți, fraților.
Oare nu este izvor aici? De apa aia? Hai să vedem. Hai să vedem, Alex, te duci? Nu vezi ce pantă e după aia să urc înapoi. Nu, mersi. Hai să vedem, Cristi, ce zice. Altul, încearcă altul. Mariu, sigur merge. Marius e cel mai bătrân, mă. Nu s-o primi pe el. Gabore, nu te du! Nu te du! Eu ți-am zis să nu te duci. Da. Îl vedem după cum se mișcă, scoate bilonașul, nu scoate. Cred că vrea să ne păcălească. Dacă zici că mai e o oră, o mai găsi pe undeva un pârâu. Depinde în ce ritm mergem, că poate ajungem și mai repede. Păi numai la vale, mai urcăm pantele. Pantele care le-am... Florin a mai făcut odată cu mine pe la Călugărul, pe dealul. Urcând dealul ăsta eram eu cu Natia. Bă, Florine! Asta ne zice, mai e dealul Da, ăsta. mai e dealul ăsta. Și noi urcam una într-una, ci că dealul ăsta și coborâm. Așa de abrupt. Vezi că nu părea așa abrupt. Nu părea. Am analizat bine. Bă! Trebuia să încetiniți, mă! Nu v-am prins! Trebuia să încetiniți un pic. Ia să-l încercăm. Ia să încetiniți un pic aici, mă, să vă prind. Ați venit până l-am pornit, că durează câteva secunde. Da, n-am luat câteva. Doar v-am zis, mă. Adi, eu uite pe aici am luat-o. Pe ăsta și am ajuns chiar la baza cocoașei. Valea lui Marius, trebuie să urcăm dealul. Bă, am uitat să vă zic. Numai la vale e de aici. Oh, de sigur nu mai e dealuri de domnișoară. Dar sunt niște scări acolo în fața casei pe care trebuie să le urcăm, nu știu cum. Dar nu e așa că acolo satul e pe o vale și casa lui Moșu undeva la Da. 300 de metri deasupra voi. E un pushbike asemănător cu ăla unde... 48? Am avut. 50 și am avut pe Păi aici. cred, aia zic. 48 că m-am uitat, am pus frână. 48 la oră? Ce bine că eu n-am de la. De-aia e bine să nu te uiți. Mai are cineva apă că mi s-a uscat gura. Ia de Pic de apă nu mai am. Acum mi s-a uitat și mie. Ia și tu atunci. De unde coborâm? Că acolo sau pe aici? Viteza maximă Alex. 5-7. Bă, aici e la alegere, fiecare pe unde vrea. Când filma Florin dincolo. Acum mi s-a uitat. Auzi, viteza maximă pe aia 57,7. Ia să văd eu. 57,0. Dar nu știu dacă e setat bine. Deci pe unde o luăm? În stânga? 62, Bă, de aici fiecare pe unde vrea. Eu nu vă mai oblig să veniți cu mine. Unde am pus pe asfalt? Alex, de aici fiecare pe unde vrea. Nu mai sunteți obligați să veniți cu Eu mine. înainte. Uite pe acolo. Să vedeți niște garaje foarte interesante pe aici.
Marius! Strigă după... Top! Aici! Marius! Se duc de nebuni. Cred că aici, stai să mă uit. Bună ziua! Ăia s-au dus de nebuni. Le-am zis să o las încet. Hai să pui un sertar și vezi. Eu știam, dar ăștia sunt... Bună, hai da. E deschis? Da, deschide. Dar vacile la de ce claxonau, că eram pe banda noastră. Cine? Nu știu, băi, trebuie să mă duc să-mi iau o bere, că nu mai pot. Incredibil. Ce faci? Bună. Pregătesc orice de mâncare. Mai e că sunt un magazin. Numai la Brus. Da, trei. La mână. Bine ați venit, George. Bine ați venit. O boxit. Băi, frații mei, ce să vă fac? Dacă numai atâta minte aveți. Stai, n-am mai găsit mai multe. Merită. Merită. De unde luăm o bere? Că nu mai putem. Mai e deschis. Mai merge. Ce ai zis? Și ala care e mai mare. Da, e bine așa. Bine așa? Nu, atunci o rămânesc. Începe să miroase a fum deja. Dovleceia și ai tai? Eu uite, i-am invers. Da? Nu, lasă-l Nu că... cât de mult te lucri cu ei, așa Da. Corect. Dar nu m-am gândit, uite, vezi? Cum de nu m-am gândit? Că eu de obicei mă gândesc. Sorine? Da. Zi și ăla, ziua ăla. Era ceva la 20 dar nu dau. Erau pastile. Erau pastile, nu erau efervescente. Asta e nasol. Adică, deci să înțeleg că mâine rămâi aici, da? Și venim să luăm de aici. I-a văzut Ești colorat. care mă întrebară că se poate închide garatul. Ce nu vine, mă, că e frică, că toată poliția e la mine. Da, vă rugăm dacă se poate să încuiem. Te ia să roagă. Eu am avut prieteni care au rămas fără bicicletă și nu am chef. Deci s-au furat inclusiv camioane întregi cu biciclete de la Da, echipe. garajul ăla nu e numai da. Bă, eu dacă Dar numai pe a lui o fură. tu n-ai grijă de ea, Asta da. Singur, mă bucur că am și un prieten, am Dumneavoastră stați aici de când vă știți? casa părintească, unde e barul ăsta, aceea păstă valul, din sus. Da, păstă podul. Da, păstă podul. Acolo stă fratele, barul lui fratele și casa părintească e sus de casa lui, că e casa lui nepoța lui. A, dar E sus. în regiune de aici... La cât să zic, la 200 de metri de aici. Da. Doar se vede casa părintească. Aici m-am născut, aici am crescut. Zonă foarte faină. auzi, a lucrat și în Sibiu. M-am căsătorit, am făcut școală de șofer. Și la poliție, unde În perioada când eram în școală, la miliție. Când eram în școala de șoferi, eram cel mai bun din clasă, eu și un băiat din Brașov. Și aveam diriginte un procuror. Și ăla era prieten cu ăștia, ăla era profesor și era și dirigintele casei. Și au cerut de la poliție, bă, n-ai ceva copii mai bun pe acolo. Și m-au dat pe mine și pe ăsta din Brașov. Ăsta e un sportiv, un motociclist, la Bicra, la asta. Poate, nu mai țin. Dă-i seama de ce Era unul bun, pe doamna, șoaită. Dacă
Mi-au trimis diriginții acolo. Urmă nu mai aveam treabă, nici cu alte, nu numai de la ora lui. Stăteam toată ziua la poliție și lucram pe hârtii cu colegul ăsta. La poliție în Sibiu sau? În Sibiu. Bine, acum îți dai seama că făcând școala acolo 6 luni de zile, având cumnatul, că ziseră careva că sunteți din Vasilia Rog. Să iei un cățel de lucru, noi să bem un pahar de cola proastă de Da, săracii. Eu stau cumnatul acolo ăsta, dar Vasilia Rog. Nu, n-am încercat, dar cred că ești măcar. De moment, Nu mai vrea de bun să mai mult de la cintura. papile gustative se iau foc, dar după aia... Nu, să iei un cățel de ustroi și un par de cola proastă de suflet. Sau ceva cidulat, apă minerală, orice. Și ce variație? Foarte mare. Pușcă, papile gustative. Așa, ustroi ca lumea și un par de ceva cidulat, da. Foaia. Ce scop să face chestia asta? Nu, nu merge combinația, nu merge încercată. Am crezut că e ceva să nu te mai prindă cu fiola la... Ulei, ulei. Când ai comis-o, bei 2 guri de ulei, 2 duci de ulei, sirop de numai, dar îți faci o peliculă și nu-ți mai vine să mai dea așa, știi? Să mai evaporă alcoolul. Pătrunjelul. Dar trebuie să ai ulei la tine. Da, trebuie să ai ulei în mașina bun. de poliție imediat. Că ăla de văsine ești mai bun, nu-ți face rău. De la asta ți se face rău, știi, de la ulei. Deci asta era o tehnică care o foloseam foarte mult când îi prindea. Când e prea poliția, direct lua 2 duși de ulei, sufla, n-avea nimic. Se făcea pe moment o peliculă, dar după aia se sparge. Iar. La copiii mei acum La câinii ăștia nu le dăm niciodată. să vegheți și ghepartul. Să aveți și saltele. Au saltul. Aveți o vecină așa mai tânără pe aici. Mă duc de la asta. El mi-a zis odată, mă, de aia cu vaca. Mă, Peșoară, o peșeră sudului, mă. Voi, numai voi ascult, eu n-asculte, mă. Băi, am văzut una faină sus care făcea fân acolo, aia mi-a plăcut. Eu am 61 de ani și asculte, n-am voi. Cu trecut 2 mulți înainte. Când eram la masă, Da? nu se uitau. Băi, au stat alți băieți aici. Să uite că nu îți dai seama că scriu așa. Da, se vede imediat cine a apărut. Cei și Străini, străini, cei da. acolo la Gheorghe. Dar te vede și dacă ai mașină, imediat te știe că nu ești la din voi, sat. la voi la oraș nu sunt așa interesați. La oraș nu. Așa e, la sat. La noi, dar avem apartament în Alba, avem casă în Alba. Nu te cunoaște nimeni, domnule, bine, te cunoaște că ești vecin, te salut Da, și numai atât. ca vecini, da. Și atât. Nu are, dar aici toată lumea. Dacă vă dură să vinire la bancă, vinire să mă... Să vadă ce-i acolo la viață. Cine nu? Ce-i conta? Cine Știi că stăteau 3 acolo pe bancă și Cine-s stau la... nimțul? în curte. Afară, Și după aia s-au dus la bar și au început să povestească pe acolo. Erau la bar după Uite aia. ăștia băieți, ăștia m-au divorțat pe băieți, la mine, Baza bună mai trebuie. aducând câte o muiere. Mie mi-a plăcut viața. Merge o țigară. Eu am pus 3 cafele, nu știu a cui a treia, că nu a băut-o nimeni. Nu ți-am pus zahăr. Am pus numai lingurița în ea. Băi, imensă. Ce? Să mor de inimă, dacă... O să mor de inimă rea. Eu mor de inimă rea când aud că vrei să ne trezim la 10. Deja îmi crapă inima. Și la cât vrei? La 10, la 5. La 10 o zis, auzi. Eu la 10 de am mâncat, am băut Eu la 6 cafeaua, spre el. sunt în curte,
La Are 10? acces, ca să nu zic că fumezi, zic care. Dacă la 5 dimineața. Sub umbrelă, stai acolo. La dracu la 5. Fura de mâine oricum e Vă mai scot acum afară, Mai da, scurt, să nu da. fute somn. Mai scurtă, dar E mai trezi scurt chiar la cu să noaptea în cap. eu zic să nu ne mai culcăm. Ca să nu... Și eu tot așa zic, Florin. Mă duc la biserică și îmi face. Ia ce biserică. La biserică. Da, bă, la slujbă. Du-te. Deci numai după 12 plecăm. Vezi? Dacă tot v-ați spălat hainele, Stai, a făcut pe Batman. e numai urcare și după aia numai coborâm. Vrem într-una. M-am lecuit de urcările tale. Urcăm. Eu zic la un moment dat de aici, numai coborâm. Urcăm, și începem să coborâm. Iar urcăm. Da. Pentru Dar că ți-am e numai zis. coborâre. Băi, sunteți prea mulți, că v-aș da mașina și mașina mea e... Băi, noi am urcat din cauza că eram mulți. Dacă eram mai puțini, erau mai puține urcări. Mașina, dar rupeți mașina. Ce zici de rău? Ce să te apurează pe foc? Să Da, bă. nu te fucheți să te pe S-a repartizat greutatea, știi, fiind mai mulți. Greutatea traseului. Dacă tu ți-ai luat dita mai rucsacul, ce să-ți fac? Unde-i Zaharul? Uite, nu zisearăți că vorbeam cu, când sunai atunci pe primarul de la Roșie, de Da. mâncare, să vă fi dat un Unde-i jeep. Zaharul? Un jeep? Nu ne trebuie. Toată plăcerea. Avem. Bă, Zahăr îi spun, bă. Ai fără asta. Nu, în dreapta. Deschide poți să ușa. pui pe, n-are nimic. Ăla din dreapta de tot. Boia dulce. Poți să pui. Bă, ca bărbață, bă. Dacă n-aveați, mă duceam la vecina. N-aveți niște zahăr. Ba da, vino că... Nu. Ca bărbață, bă. Am, dar prestez în folosul comunității de prieteni. Să mânie pe Domnule, mine uite, cu avem la tine. vecinul. No. n-are Pe zahăr. din idei, hă? Exact. Zice, ea e drăga. Fac și plata natură pe Da. Zice, dar e ca vechi, care 18 ani așa. De pensie. Oh. să fie una de aia cătușa. Că bă, nu-ți mai trebuie zahăr. Aia e chiar Pepsi. Asta? Sticla aia? Da, da, da. Nu, numai Te rog. Păi nu, că stai și zici așa, a, ok, l-ai mâncat pe tot, ceau. și Pepsi contrafăcut acum. Dai A, seama. mi-am amintit că îmi place cafeaua. Este cu suc zahăr. cu gust de Pepsi. Sau zici, domne, mi-am că am diabet. Ia vezi câte calorii conține. Da. Multe, nu mai citi, lasă. Apropo de gulie. La cât mergem cu bicicletele, vreau să zic că se arde. Așa e. Ce Ăsta... mai sunt fluturi? Moi e pleacă aici. Te mănâncă. Wow, wow, wow. Cred că pe la 6. Ce faci? Mai limba scoasă. Eventual, Florin, voi fi plecat. Bălasca e chiar la final. Culcat pe jos, unul. Dar cum nu s-au crampat? E loc, dar nu știu, s-a culcat pe jos. Mai e 4 ore. Cred că o să doarmă singur.